Bine v-am regăsit, dragi cititori Herald, la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise, în cadrul noii campanii desfășurate pe site-ul editurii Herald, cum să ne setăm obiectivele, planurile, rezoluțiile, intențiile, prioritățile pe anul 2021. Alături de noi astăzi este Delia Ioana Robescu, instructor de yoga, jurnalist la bază. Îi mulțumim foarte mult pentru că ni s-a alăturat în cadrul acestei campanii. O campanie care cred că este foarte binevenită acum la început de an, când cu toții ar trebui să ne facem o listă de priorități, o listă de rezoluții, de obiective pentru anul care urmează. Bineînțeles că venim înaintea dumneavoastră și cu recomandare de carte, așa cum facem de fiecare dată la rubrica Cărți deschise pentru minți deschise. Este vorba despre Hatha Yoga, context, teorie, practică, o carte publicată în colecția Tantra a editurii Herald, autor Michael Burley, și aș spune că nu întâmplător am ales această carte pentru că Delia este pasionată de ceea ce înseamnă yoga și din postura de instructor yoga, dar și de Hatha Yoga. Ce înseamnă să ne facem aceste rezoluții la început de an, obiective, planuri, scopuri, dar în așa fel încât să încercăm să realizăm un echilibru între așteptări, adică a avea niște așteptări realiste pentru ceea ce noi încercăm să realizăm, pentru că, bineînțeles, știm cu toții că la finele fiecărui an ar trebui să ne facem acea curățenie generală, un soi de bilanț al anului precedent, ce s-a întâmplat în acel an, ce lecții am învățat, ce concluzii putem trage și iată, cred că anul 2020 ne-a oferit acest prilej, această ocazie să ne dăm seama ce s-a întâmplat la nivelul întregii umanități în 2020. Ce ne dorim de fapt pentru 2021? Delia. În primul rând, bună dimineața, Sorin, și bună dimineața cititorilor editurii Herald. Mulțumesc mult pentru invitație. Este o onoare să vorbesc despre pasiunile mele. Referitor la obiective și planuri și deja cumva fac așa alergie când aud cuvintele astea, pentru că o viață întreagă m-am luptat cu obiective și cu planuri și cu foarte bine organizate, pe cincinale, pe... Deja eu mă vedeam în fiecare etapă a vieții, cum sunt, ce voi face, și mi-am dat seama că realitatea nu s-a, cum să zic, n-a semănat deloc cu ce mi-am propus în trecut. Și am făcut așa o analiză, apropo de învățat din greșeli, și mi-am dat seama din capul locului că atunci când îmi setam acele obiective, le făceam dintotdeauna de la nivelul minții, de fapt de la nivelul ego-ului, ce voia ego-ul meu. Aveam de bifat niște lucruri în plan profesional, chiar și în plan personal. Vreau să am o familie, să am o casă, să am o mașină, să mai știu eu ce alte obiective aveam pe vremea aceea. Și mi-am dat seama că foarte puțin îmi ascultam dorințele sufletului. Și dacă aș putea să transmit lucrul ăsta, nu știu, tuturor cititorilor tăi, tuturor celor care ne urmăresc în momentul ăsta, este să pună o puțină pauză și pur și simplu să-și asculte sufletul și să vadă exact ce vrea sufletul lor să le spună. Și ca să facă acest lucru, trebuie să pornească dintr-o stare, se spune, dintr-o stare nealterată a minții, dintr-un spațiu în care să fii perfect în liniște și în relaxare și să te poți asculta cu adevărat.
Și pentru acest lucru recomand yoga. Dacă e posibil să înceapă, dacă se simt cumva atrași de această yoga, deja mi se pare un mod de viață. Este fantastică cât de mult îți poate schimba viața. Yoga, de fapt, înseamnă, să fac așa un mic rezumat, în sanscrită înseamnă uniune. Deci este acea uniune, acea legătură între minte, trup și suflet. În momentul în care atingi această stare de echilibru, prin exerciții de respirație, practic reușim să ne calmăm mintea, prin acele asane care par foarte complicate, pentru că se promovează numai acele posturi care dau bine în poze, dar nu este despre asta, este despre a fi cât mai prezent și conștient în corpul tău și de a-ți cunoaște limitele, care de fapt sunt limite ale minții, niciodată nu sunt limitele noastre reale, pentru că corpul nostru poate face lucruri extraordinare de care habar n-avem. Dar, mă rog, nu ajungem acum la performanțe fizice, este strict despre a fi prezent în corpul tău și de a te cunoaște mai bine. Iar prin meditație, practic, reușim să facem liniște și să ne ascultăm. Să ne ascultăm, practic, ce ne dorim. Și acolo, în liniștea aia, suntem noi cu adevărat. Apropo de setat intenții, asta recomand, să ne găsim un spațiu în care să nu... Dacă vrem să ne propunem, concret, ne luăm agenda și pixul în mână și vrem să facem un plan pe 2021, cum de altfel mi l-am făcut și eu. O să vă arăt, am și o surpriză. Eu mi-am făcut anul trecut și un vision board. O să vă povestesc și despre, că e foarte amuzant. Bun, luăm agenda și pixul. Ne ducem într-o cameră unde să nu ne deranjeze nimeni, nici cățelul, nici pisica, nici copilul, nici soțul, soția și așa mai departe. Ne luăm măcar o oră pentru noi, departe de orice zgomot și deranj. Închidem frumos ușa. Și de aici, pur și simplu, ne așezăm într-o poziție confortabilă. Fie stăm pe scaun, fie stăm cum stau eu acum înșezut, ne putem pune o perniță sub șezut să stăm cu coloana dreaptă. E foarte important să stăm cu coloana dreaptă. Închidem ochii și facem un exercițiu de respirație conștientă. Eu am foarte multe tehnici de respirație, dar vă recomand, dacă sunteți la început și nu știu, poate vă intimidează tot felul de practici din acestea complicate, pur și simplu respirăm în patru timpi. Inspirăm numărând până la 4, expirăm numărând până la 4 și încercăm să practicăm acest exercițiu măcar 3 minute, să fim perfect conștienți de respirația noastră și să o lăsăm să ne ghideze și să ne relaxeze complet. Și apoi din acel spațiu de liniște și relaxare ne putem închide ochii, că ne ajută foarte mult să ne interiorizăm și să cumva să ne detașăm de tot ce se întâmplă în exteriorul nostru și să ne gândim la motive de recunoștință pentru anul care a trecut. Și cu siguranță că în primă fază, dacă nu avem exercițiul ăsta al recunoștinței, ne vom potigni un pic, dar ușor, ușor, vor curge motivele și de la cele mai banale motive, pur și simplu, faptul că respirăm este ceva absolut fantastic și ar trebui să fim recunoscători în fiecare secundă. Evident, apoi o să vină în minte tot felul de gânduri, de reușite, ca să zic așa, în anul ce a trecut. O să încercăm să dăm la o parte din minte și momentele neplăcute. Ideea este să încercăm să fim recunoscători pentru absolut tot ce ni s-a întâmplat și să înțelegem că absolut tot și părțile urâte, întunecate ale experiențelor noastre ne aduc atât de multe lecții. Trebuie doar să le primim cu inima deschisă, să învățăm și să mergem mai departe și să încercăm să nu le mai repetăm. Bun, și din acest spațiu al recunoștinței se vor deschide
cum să spun, pur și simplu se vor deschide oportunități noi. Inima își va dori să iasă în față și să vorbească. Poate sună foarte ciudat așa și foarte, nu știu, de neînțeles ce spun eu și foarte ilogic, dar vă recomand să experimentați lucrul acesta și o să vedeți că pur și simplu mintea o să tacă și o să lase loc inimii. Și din acest spațiu puteți să vă notați. În primul rând, apropo de intenții, eu cumva le-am împărțit în obiective, să le zic, personale, profesionale și spirituale. Și vă notați acolo, vă faceți niște coloane, vedeți dacă pe agenda, vedeți ce gânduri vă vin vis-a-vis de viața personală, profesională și spirituală. La fel, faceți o analiză și vedeți ce puteți lua bun din anul care a trecut. Ce v-a făcut să vă simțiți bine în plan personal, profesional și spiritual. Și pur și simplu sădiți, cultivați acele acțiuni. Și în felul acesta, sădind acele semințe minunate, putem crea ceva în anul acesta nou, care eu cred că va fi un an foarte bun, în ciuda a tot ceea ce se întâmplă în momentul ăsta. Chiar cred că va fi un an extraordinar de bun din punct de vedere al evoluției personale. Chiar într-una din înregistrările trecute cu o invitată foarte dragă mie, psihoterapeut și formator în referențialul arhetipurilor personale, Monica Găitănaru, vorbeam despre faptul că din perspectiva fiecărei tradiții spirituale, începutul de an este un fel de ciclu nou. Da, așa cum și anotimpurile, zi a fost toamnă, iarnă, vine primăvară și tot se repetă și ciclul anotimpurilor. Și din perspectiva tradițiilor spirituale, cred că avem abordări și perspective diferite în ceea ce privește un început de an. De exemplu, nu știu, din punct de vedere astrologic, fac așa o foarte, foarte scurtă paranteză. În zodiacul european este anul vărsătorului. Eu așa cel puțin am auzit. Din punct de vedere al zodiacului chinezesc este anul bivolului. Toate acestea au niște semnificații. Din punct de vedere al cărților de tarot, ceea ce îmi spunea Monica Găitănaru, este anul papei. Anul trecut mi s-a părut o chestie extraordinară. Anul trecut a fost anul împăratului. Apropo de restricțiile pe care le-am avut, de îngrădirea anumitor libertăți, cum a fost, de exemplu, libertatea de circulație. Și anul ăsta, fiind anul papei, este deschis, iată, foarte mult spre zona de spiritualitate. Și mă gândeam cât de important este pentru cineva să îmbine toate aceste elemente pe care tu le-ai menționat puțin mai devreme. Adică putem vorbi chiar de persoane, și o spun și nume personal, și este și cazul tău, de persoane care pot îmbina aceste obiective la nivel profesional, da? Pentru că din ceea ce faci tu, poate este o activitate, până la urmă o putem numi, dincolo de activitatea ei spirituală, este și o activitate profesională. Da, exact. Și atunci, eu le îmbin pe toate într-o exact. Singură. Deci plan personal, spiritual și profesional. Și cred că oamenii aceia sunt cei mai, aș spune, fericiți sau privilegiați sau împliniți ca să poți cele trei elemente menționate de tine, spiritual, personal și profesional, să se îmbine cumva și să ducă către aceeași direcție. Mă mai gândeam la un alt aspect și am vrut să te întreb legat de intenții, rezoluții, obiective, planuri de început de an. Putem să facem distinția dintre nevoi și dorințe?
Este și o vorbă populară. Dumnezeu îți cunoaște cel mai bine nevoile. Și de cele mai multe ori, când Dumnezeu îți oferă ceva, nu îți oferă neapărat ceea ce tu îți dorești. Da? Că s-ar putea ca scopul, că vrei, că nu vrei, conștient sau inconștient, scopul pe care tu îl ai, să fie un scop prea meschin sau prea legat de partea aceasta lumească, știi? Dar există această diferență între dorință, eu îmi doresc cu tare lucru, și nevoia pe care o am. Concret, apropo de ce mi-am setat eu obiectivele pentru anul trecut, da, e bine să faci și o retrospectivă și să vezi puțin care dintre obiectivele pe care ți le-ai setat în trecut s-au împlinit, care nu, cele care nu s-au împlinit, de ce nu s-au împlinit, și să faci un pic de autoanaliză așa, și o să-ți vină răspunsurile. Chiar o să faci distinție între nevoi și dorințe, între ceea ce ai tu nevoie pentru evoluția ta și ceea ce-ți dorești, care poate fi uneori departe de ce ai nevoie. În trecut am fost la o clasă de yoga anul trecut la o prietenă de-a mea, Ninica, în fine, și ne-am jucat puțin, mă rog, am făcut niște meditații care să ne aducă în starea aceea de liniște și calm, după care trebuia să ne construim un vision board, un panou al dorințelor. Și am decupat, am făcut așa un colaj frumos cu imagini minunate, cu citate motivaționale, cu tot ce îmi doream eu să se întâmple în 2020. Și o să vi-l arăt așa, nu știu cât se vede. Se vede, îmi notasem eu aici frumos top 25 de călătorii 2020. Evident, eu visam la călătorii exotice. Am să merg să cunosc locuri noi, în fine, să cunosc, mă rog, să descoper civilizații noi. Sunt fascinată de călătorie în general. Asta era dorința mea, da? La nivelul acesta pot să spun că este un eșec, pentru că 2020 știm și noi că a fost un an plin de restricții și nu am călătorit după pofta inimii. Însă nevoia mea era de călătorii interioare. Exact. Și aici a fost un an plin de revelații și de bucurii și de trăiri și de tot felul de stări. Bun, nu mă ascund după deget. A fost și un an plin de umbre. N-a fost o călătorie foarte plăcută. Adică, ok, suntem niște ființe minunate de lumină, însă avem multe umbre pe care avem tendința să le ascundem, să nu le arătăm. Noi suntem, cel puțin pozăm așa într-o, știi, într-o perfecțiune. Bun, m-am luptat cu umbrele. N-am vrut să le accept. A fost un an în care chiar am călătorit mult, știi? Dar sunt mândră de călătoriile mele. Mândră nu în sensul acela, înțelegi, al ego-ului. Pur și simplu este, mi se pare, o realizare sufletească enormă. Și drept pentru care, pentru anul acesta, mi-am propus să continui călătoriile. Nu mi-am mai fixat destinații. Dacă e să se întâmple și dacă asta mă va ajuta să evoluez, sunt deschisă. Dacă nu, asta e. Și am căpătat așa o încredere cumva. Lasă vină, dincolo de obiectivele mele, am încredere în viață, pur și simplu. Și dacă îmi doresc cu adevărat să evoluez, mi se întâmplă lucrurile, știi, vin în calea mea lucrurile care să mă ajute să evoluez și să, până la urmă, să devin un om mai bun. Că cam asta ar trebui să fie obiectivul fiecăruia dintre noi. În timp ce vorbeam, mă gândeam la o altă carte pe care o iubesc foarte mult din portofoliul
editurii Herald, în seria, aș putea să spun, seria de autor Alan Percy, Turistul interior. Turistul interior care face legătura cu acea călătorie interioară, adică nu neapărat călătoriile fizice, care să spunem că își au rolul lor foarte important, culturi noi, civilizații noi, oameni noi, locuri noi, aflu despre un scriitor din locația respectivă sau despre un artist sau despre un maestru spiritual, mai ales dacă vorbim de țări precum Tibet, China sau India, sau eu știu partea aceasta culinară, care și asta este importantă, ține de cultura locului respectiv, mâncărurile respective, muzica respectivă și așa mai departe. Dar mă gândeam cât de importantă este călătoria nu ca destinație sau viața nu ca destinație, ci tocmai din punct de vedere al unei călătorii interioare. Așa e. Da, și odată ce pornești pe drumul ăsta, se deschid o grămadă de oportunități. Nu știu, se schimbă lucrurile și în jurul tău, fără să faci eforturi prea mari. Se schimbă relațiile. E drept că unele relații se pot încheia. Unii oameni dispar din viața ta, apar oameni noi care să te ajute în această călătorie. La fel și pentru mine, 2020 a fost un an al schimbărilor. Pot să spun că am pierdut oameni, dar m-am îndepărtat de anumite persoane, m-am apropiat de alte persoane care m-au ajutat foarte mult pe drumul ăsta nou pe care îl urmez. A fost un an bun pentru mine și sper că, în ciuda tuturor greutăților, au fost mulți oameni care chiar au avut de câștigat în anul ce a trecut. Da, să rămânem sănătoși. Exact. Și exact cum spuneai tu și ai punctat foarte, foarte bine, anumite persoane vin în viața noastră cu un scop, cu un rost și avem de învățat niște lecții, așa cum învățăm, de exemplu, de la un an care a trecut, da? Și ne luăm lecțiile respective pentru anul ce stă să vină, să urmeze. Același lucru îl facem și cu oamenii, cu semenii noștri, cu cei care, într-o măsură mai mare sau mai mică, ne amprentează cumva și ne influențează viața. Aș vrea foarte pe scurt, pentru că mai devreme, la începutul interviului nostru, am recomandat cartea Hatha Yoga, Context, Teorie și Practică din colecția Tantra. Câteva cuvinte despre această minunată, aș putea să-i spun, carte. De altfel, după cum sugerează și subtitlul, care spune foarte mult, scopul lucrării este să exploreze teoria și practica Hatha în contextul lor propriu. Numai ținând seama de acest context, se poate spera să se facă progrese în înțelegerea praxisului complex asociat cu Hatha Yoga. Așa cum am remarcat deja, temele majore care colorează mozaicul filozofiei Hatha sunt împărtășite de multe alte curente ale gândirii indiene, pe care de altfel le mai găsim și în zona de yoga și în zona de tantra. Și de aceea Hatha Yoga nu poate fi studiată doar în izolare, luată ca o disciplină, să spunem, separată. Demersul autorului a implicat examinarea și asamblarea de materiale dintr-o gamă largă de surse, evaluarea acelor materiale și extragerea semnificației lor în relație cu tradiția Hatha, folosind cuvintele lui Mircea Eliade, cel mai mare istoric al religiilor, antropolog, în cazul tratatelor de Hatha Yoga, doar a nevoie poate fi distins concretul de simbolic.
Hatha Yoga nu caută pur și simplu experiențe transcendente, obiectivul ei este să transforme corpul uman pentru a face din el un vehicul demn de realizarea sinelui. Și lucrul acesta mi se pare foarte bine, foarte frumos spus. Dragii noștri, astăzi am povestit alături de Delia Robescu, instructor yoga, jurnalist, despre felul în care ne setăm obiectivele, planurile, rezoluțiile, intențiile la început de an, despre diferența dintre nevoi și dorințe, pornind de la recomandarea de carte pe care v-am făcut-o puțin mai devreme, Hatha Yoga, o carte publicată în colecția Tantra a editurii Herald. Mulțumim din suflet, Delia Robescu. Vă noi... mulțumesc. Și să aveți în 2021 după pofta inimii. Cu mult drag, noi ne dăm întâlnire la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci să aveți o zi binecuvântată și lectură plăcută. La revedere! La revedere! Namaste!